Diferența dintre teatru și film nu a fost grea pentru mine, pentru că am încercat și în teatru să-mi păstrez o naturalețe, să fiu eu atât cât sunt și să ofer cât pot. O deosebire dintre teatru și film ar fi că în teatru totul este viu. Totul este viu, simți publicul lângă tine, asta te ajută foarte mult, iar în film orice greșeală se observă. Deci trebuie să fii foarte real și să nu minți deloc. La personajul pe care l-am interpretat, mi-a plăcut tot, aș putea să zic, pentru că mă regăsesc în personaj. Robert e un tip calm, familist și impulsiv câteodată, deci nu mi-a fost foarte greu să-l joc pe Robert. Să știi că m-am gândit la ce ar zice părinții, partenera, dar e foarte greu să explici ce se întâmplă acolo. Dacă nu e cineva din domeniu să înțeleagă, e foarte greu să explici, dar atâta timp cât cine vrea să fie cu tine, te acceptă așa cum ești și înțelege că e doar o meserie. Dacă ar apărea monotonia în relația de cuplu, aș fi dispus să merg foarte departe, cât mai departe, pentru că îmi place să iubesc. Dar nu cred că aș merge atât de departe pe cât a mers Robert. Viața în doi o văd complicată, cu multe sacrificii, dar cred că merită pentru că e frumoasă.